Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face un cheesecake fără coacere, de post, vegan și mai dietetic, care nu conține zahăr. Este un cheesecake foarte delicios. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie mai multe sau altele, dar le voi aminti și acum în acest video. Eu am folosit pentru această rețetă o conservă din aceea de cremă de cocos de 400 de grame. 100 de grame am lăsat-o deoparte pentru blat și în 300 de grame sau 300 de mililitri, pentru că trebuie să fie la temperatura camerei, să fie lichidă, am adăugat o lingură rasă de agar-agar, adică gelatină vegetală, și am amestecat foarte bine. Dacă nu aveți această gelatină, puteți folosi amidon alimentar de porumb sau tapioca, 2 linguri cu vârf. Apoi am folosit un blat pe care l-am avut eu la congelator, niște resturi de blat, 350-400 de grame, dar puteți înlocui cu biscuiți mărunțiți. Biscuiții pot fi cu gluten sau fără gluten, acum depinde de care consumați. O să vă las și eu niște rețete sus în dreapta și jos în descriere de biscuiți. Dar eu am folosit un blat de tort, un rest de blat de tort, pentru că nu am vrut să-l arunc, l-am avut la congelator, l-am decongelat și l-am mărunțit. Și am amestecat cu 100 de grame de cremă de cocos. Apoi am tapetat o tavă din aceasta cu inel detașabil cu hârtie de copt. Tava mea are diametru de 25 de centimetri, dar cheesecake-ul a ieșit, așa cum ați văzut, mai subțire. Dacă doriți să fie mai înalt, puteți folosi chiar mai puțini biscuiți, 250-300, și folosiți o tavă mai mică de 20 de centimetri sau chiar 18 centimetri și va ieși cheesecake-ul mai înalt. După ce așezăm foarte bine acest blat să fie uniform, putem să presăm chiar cu fundul unui pahar și vom da la frigider până vom face crema. Deci vom pune laptele pe care l-am amestecat cu gelatină vegetală, îl vom pune într-un blender. Cu 200 de grame de cireșe am folosit eu, dar puteți folosi oricare alte fructe aveți sau vă plac. Vanilie, esență naturală de vanilie, am adăugat eu o linguriță, și 20 de picături de stevia lichidă, îndulcitor, dar puteți folosi îndulcitorul care vă place. Și am adăugat și zeama unei lămâi pentru a potența gustul, pentru că se numește cheesecake, normal ar trebui să fie brânză și trebuie să dăm și acel gust de brânză acestei creme. Vom mixa aproximativ 1 minut, 40-45 de secunde. Apoi vom pune compoziția într-o tigaie antiaderentă sau într-o oală cu fundul mai gros. O vom pune pe foc mediu. Eu am adăugat și o lingură de lecitină de soia. Aceasta va acționa ca un emulgator și vom obține o textură cremoasă. Lăsăm din momentul în care începe să fiarbă 5 minute, pentru că gelatina vegetală, spre deosebire de cea de origine animală, trebuie fiartă ca să fie activată, deci nu ca cea de origine animală care atunci când este fiartă se dezactivează. În blender am pus 200 de grame de caju hidratat peste noapte, eu am ținut în apă rece la frigider, și apoi am început să pun din compoziția pe care am fiert-o, am pus câte un polonic, deci nu am pus-o toată odată pentru a nu avea un șoc termic.
Eu am acest blender cu vasul de sticlă, dar nu cred că numai lucrul acesta este important. Deci și cuțitele, dacă vrem să le protejăm, să taie bine, trebuie să nu folosim alimente fierbinți. Și am pus, așa cum s-a văzut, puțin câte puțin și am mixat până am obținut o pastă, așa cum se vede, foarte fină. Tot la fel, aproximativ 1 minut. Acum depinde de puterea blenderului. Lăsați până se face o pastă foarte fină. Bineînțeles, opriți blenderul, nu turați fără oprire. Și vom turna peste blatul pe care l-am scos de la frigider. Vom turna această cremă, o vom uniformiza, o vom aplatiza și apoi, bineînțeles, vom introduce din nou această tavă la rece, la frigider, pentru 2-3 ore. Sau chiar peste noapte putem să-l lăsăm. Apoi îl putem scoate din formă și putem servi. Este un cheesecake foarte răcoros, foarte delicios, foarte cremos. Eu l-am decorat cu fistic tocat grosier și cu cireșe confiate, dar puteți decora cu orice altceva vă place. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu, apreciați acest videoclip pentru că mă ajută foarte mult în algoritmul YouTube și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!